Macarale, se ridică zi de zi, macarale. Bună ziua, numele meu este Sandu Gheorghiță, sunt realtor la Top Imobiliare. Bine ați venit în Lunca Cetățuie. Astăzi vă voi prezenta un apartament cu o cameră. 3 motive să cumpărați acest apartament. 1. Probabil cel mai ieftin apartament cu o cameră din zonă. 2. Loc de parcare este inclus în preț. 3. Comision 0 pentru cumpărător. Hai alături de mine să vezi apartamentul. Bucătărie cu ieșire pe balcon și centrală termică. Ieșire pe balcon din bucătărie. Baia va fi mobilată și utilată. Living spațios. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut, hai la vizionare. Nu uita, cafeaua e din partea mea.